Salut! Astăzi, o rețetă pentru iubitorii de ciocolată. Prăjitură cu aluat fraged, un strat de caramel sărat cu alune și multă ciocolată. Această prăjitură se poate face și fără caramel, dar acel amestec de sărat, dulce și puțin amar este o explozie de gust. În trecut am mai pus 2 sau 3 rețete cu aluat fraged, dar cineva în comentarii mi-a scris că este o rețetă foarte elaborată. Așa că, ținând cont de acel comentariu, m-am gândit să pun și o rețetă mai simplă și mult mai rapidă a acestui aluat. Eu voi folosi un robot de bucătărie cu lame, dar puteți folosi și un mixer gen KitchenAid folosind paleta. În descriere am să pun și rețeta făcută la mână. Hai să vedem rețeta. În bolul robotului adăugați 100 de grame de zahăr pudră, 30 de grame de cacao neîndulcită și 20 de grame de făină 00. Porniți câteva secunde robotul pentru a amesteca puțin ingredientele. Adăugați 130 de grame de unt rece tăiat cu bulețe și mixați aproximativ 1 minut. Adăugați un ou mare, aproximativ 50 de grame. În momentul în care adăugați oul, mixați până aluatul se face ca o bilă. Ar trebui să dureze cam 30 de secunde, în funcție de puterea robotului. Nu am să tai din video ca să vă dați seama cât de repede se formează aluatul. Așezați aluatul între 2 foi de copt și întindeți aluatul imediat. Fiind moale, va fi mai ușor de întins la aceeași grosime. Dacă folosiți un cerc, ca cel pe care îl folosesc eu, încercați să întindeți aluatul în formă dreptunghiulară. În acest fel va fi mai ușor când îl veți tăia. Dacă folosiți un sucitor pentru a așeza aluatul în tavă, formați un cerc. Eu, cu gândul la cerc și la dreptunghi, am format un oval. Întindeți până ajunge la o grosime de aproximativ 1 cm, 1 cm jumătate. Așezați pe o tavă și dați la frigider. Ideal ar fi să stea la frigider 10-12 ore, dar dacă nu aveți timp, lăsați-l până se întărește, aproximativ 40 de minute. Pentru aspect și pentru a-mi simplifica viața, voi folosi o tavă perforată, foaie de copt de silicon microperforat și un inel microperforat de 24 pe 3,5 cm. În acest fel, aluatul nu se va umfla, va putea să respire și va avea un aspect mai frumos. Puteți folosi și un cerc normal sau o formă normală, dar va trebui să găuriți pasta cu o furculiță și să o acoperiți. Când aluatul s-a întărit, desprindeți foaia de copt de pe ambele părți . Cu ajutorul cercului sau folosind un cuțit, tăiați o parte de aluat, care va fi fundul prăjiturii noastre. În funcție de cum ați întins aluatul, tăiați una sau mai multe fâșii de minim 4 cm, care vor fi marginile. Din acest motiv am spus să întindeți aluatul în formă dreptunghiulară, pentru a obține o singură fâșie de aluat. Așezați partea de jos în formă și îmbrăcați pereții cu fâșia sau fâșiile de aluat. Eliminați excesul și dați la frigider 30 de minute sau la congelator 10-15 minute. În acest fel, aluatul va fi foarte rece și acest lucru va ajuta să-și mențină forma în timpul coacerii. Cu aluatul rămas puteți acoperi prăjitura sau puteți face biscuiți. Trecute cele 30 de minute, dacă ați folosit tavă normală, găuriți fundul cu o furculiță. Acoperiți interiorul cu foaie de copt și vărsați în interior orez crud sau fasole crudă, până sus. Cei leneși ca mine care ați folosit forma și tava perforată nu trebuie să faceți absolut nimic. Maxim, dacă doriți, înțepați fundul cu o furculiță. Coaceți în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius, mod static, aproximativ 20-25 de minute. De obicei, când este gata, se desprinde puțin de mărginile cercului.
Cam așa arată când este gata. După cum vedeți, s-a desprins singură. Lăsați deoparte să se răcească înainte de a o folosi. Pentru caramel vom folosi 230 de grame de smântână pentru frișcă. Într-o oală sau o cratiță mai înaltă, vărsați 80 de grame de apă și 300 de grame de zahăr. Folosiți o oală sau o cratiță mai înaltă, pentru că în momentul în care vom adăuga smântâna pentru frișcă peste zahărul fierbinte, se va umfla și risca să dea afară. Așezați atât smântâna pentru frișcă cât și zahărul pe aragaz, dar porniți focul doar la zahăr, foc mediu spre mare. Smântâna vom începe să o încălzim în momentul în care zahărul începe să se schimbe la culoare. Smântâna nu va trebui să fiarbă, doar să fie foarte fierbinte. Dacă folosiți un termometru, temperatura zahărului în momentul în care adăugați smântâna trebuie să fie de 150-160 de grade Celsius pentru un caramel blond și delicat, sau 160, maxim 175 de grade Celsius pentru un caramel mai închis la culoare și cu un gust mai intens. Încercați să nu amestecați în zahăr până când acesta nu se topește în proporție de 70-80%. De fiecare dată când măsurați temperatura, ștergeți sonda termometrului cu un șervețel ud pentru a elimina zahărul lipit. Eu prefer caramelul mai închis la culoare și mai intens, așa că am să vărs smântâna când zahărul ajunge la temperatura de 175 de grade Celsius. Foarte, foarte mare atenție să nu ardeți zahărul. Opriți focul la zahăr și vărsați smântâna amestecând în continuu. Acesta este motivul pentru care am spus să folosiți o oală sau o cratiță destul de înaltă. Adăugați 9 grame de sare. Amestecați și adăugați 120 de grame de unt rece tăiat cu bulețe. Amestecați până se topește. Când s-a topit untul, adăugați aroma de vanilie și amestecați. Eu am transferat caramelul într-un recipient mai comod, în acest fel se va răci puțin mai repede. Lăsați 10 minute să se răcească, iar între timp, pregătiți fondul pentru tartă. Vărsați caramelul când ajunge la aproximativ 75-78 de grade Celsius. Important este să fie lichid pentru a distribui cât mai bine. Eu am vărsat cam 3 sferturi din cantitatea de caramel pentru că prefer să împrăștii alunele cât mai uniform, dar dacă doriți, le puteți amesteca direct cu caramelul înainte să-l transferați din oală în alt recipient. Adăugați alune fără sare. Eu am adăugat 70 de grame, dar dacă doriți, puteți adăuga mai multe sau mai puține. Adăugați și restul de caramel și lăsați să se răcească la temperatura camerei. Când caramelul s-a răcit, pregătiți ciocolata, 200 de grame de smântână pentru frișcă pe care o vom încălzi. Când frișca este aproape să fiarbă, adăugați 200 de grame de ciocolată amăruie tăiată mărunt. Eu am folosit o ciocolată cu 60% cacao. Lăsați la foc mic și amestecați până se topește bine ciocolata. Dacă doriți, puteți adăuga și puțin unt, 15-20 de grame. Acesta va da luciu, iar ciocolata va fi puțin mai moale. Adăugați 60 de grame de alune mărunțite și lăsați ciocolata să se răcească 10 minute. Când caramelul s-a răcit și s-a întărit, vărsați ciocolata. Pentru a vărsa ciocolata puteți folosi un polonic, în special dacă nu lăsați caramelul să se răcească bine și să se întărească încât să susțină greutatea ciocolatei. Cantitatea de ciocolată și caramel o puteți modifica după gust, la fel și poziția. Puteți pune caramelul deasupra dacă doriți. Lăsați la temperatura camerei până se răcește complet, apoi dați la frigider 2-3 ore. Dacă o veți da imediat la frigider, ciocolata se va răci prea repede și riscați să se crape. Scoateți prăjitura de la frigider cu aproximativ o oră înainte de a o tăia. În acest fel, atât caramelul cât și ciocolata vor fi mai cremoase. Din păcate, eu nu am avut răbdare, am talentul ăsta să o stric fix la sfârșit. Bun, sper că am explicat totul destul de amănunțit. Dacă aveți întrebări, sfaturi sau critici, vă rog să folosiți secțiunea de comentarii. Dacă rețeta v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, părerea voastră pozitivă sau negativă în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și la următoarea rețetă. Salut și nu uitați de like!